Dragilor, pentru că e ziua mea, m-am gândit să profit așa de un răsfăț regal și unde puteam, dacă nu, chiar aici, la Castel Transilvania. Nu știu câți dintre voi v-ați dorit așa vreodată să trăiți ca un rege sau ca o regină. Să știți că eu mi-am dorit asta și uite-te că visul meu s-a îndeplinit și unii credeți chiar în Baia Mare, aici la Castel Transilvania, visele devin realitate. Restaurantul Castel Transilvania își întâmpină oaspeții cu o experiență diferită. Bucătăria îmbină preparatele moderne cu rețetele tradiționale, iar pastele sunt făcute zilnic în bucătăria lor. Carnea se maturează în vitrinele proprii, iar peștele proaspăt este ales cu grijă și expus zilnic. Până și murăturile provin din gospodărie proprie și completează gusturile autentice. Să nu mai spun că și servirea este atentă și elegantă, exact ca la castel, iar atmosfera creează liniște și un aer de basm. Castel Transilvania este un loc în care fiecare masă devine un moment de care să te bucuri. Îmi plouă în gură, dragilor, uitați cât de bine arată. Mirosul, fain. Cred că și prin telefon o să simțiți cât de tare e și cât de fain, cam ce fain are. Hai să vedem acum și gustul. Doamne! Așa bună mâncare n-am mâncat niciodată, jur. Vă vine să credeți că restaurantul ăsta e în Baia Mare. Deci, fai de capul meu. Atât de bună mâncare, de proaspătă, un gust, carne foarte suculentă și fragedă. Deci, pe lângă cartofii ăștia care am înțeles că sunt făcuți în jar, deci așa ceva mai rar, am înțeles că și murăturile sunt chiar din gospodărie proprie. Doamne, ce gust și aromă! Ca la mama acasă, așa, o aromă tradițională. Plating-ul foarte modern. Jos pălăria, nu mai zic nimica. Hai să mâncăm. Așa cum o să credeți că prețul e bombă. Deci nu. Da, e bombă, e mic prețul. O să știți că e numai 43 de lei, dragilor. Această ceafă de porc, așa ceva. Unde mai mâncați voi așa ceva? La prețul ăsta. Deci, cred că o să vin zilnic aici. Dragilor, aștept să-mi lăsați un mesaj în comentarii neapărat cei care ați auzit de locația asta sau cei care ați fost aici la Castel Transilvania.